Vă salut, dragi prieteni, am făcut o filmare puțin mai înainte, am depus-o deja, rulează, în care spuneam acolo care sunt operațiunile de scurtare a lăstarilor la vița de vie. Și am spus acolo, în prima etapă, pentru formarea boabilor mai mari și în ultima etapă vorbeam de cârnit. Și am văzut în comentariile dumneavoastră că sunt multe lucruri neclare. De fapt, așa și este. De exemplu, n-am vorbit foarte bine la cârnit, de unde se face, cât se face, n-am arătat ce se mai face în afară de cârnit, pentru că sunt lucruri care se mai fac și în afara cârnitului totodată. Și atunci vin să fac o execuție. Eu am deja pornit la această lucrare, am luat-o de în capăt, am mers până aici m-am oprit, am lăsat 2 butuși nefăcuți ca să vă prezint și dumneavoastră despre ce este vorba, ce găsim noi de făcut în această perioadă. Suntem pe data de 12 iulie, ora 20 pentru pretențioși și facem această filmare acum pentru că s-a mai răcorit, nu mai atât de cald, a fost o căldură grozavă, toate zilele astea, de fapt la noi aici n-a plouat deloc. Absolut deloc. Anul acesta este o secetă cumplită. Norocul nostru este că avem o sursă de apă în care irigăm culturile care le avem între vița de vie și vița de vie, bineînțeles, se alimentează din apa și hrana care dăm noi la această cultură. Trecem la treabă și vorbim despre cârnitul viței de vie. Deci cârnitul viței de vie se referă practic la scurtarea lăstarilor care depășesc o anumită înălțime. Adică, uitați, aici am 1,80 m, s-a făcut 2,5 m. Este suficient, îi scurtăm acești lăstari, dar ce urmărim noi în acest timp când facem scurtarea? Urmărim ca lăstare să poată genera alți lăstari care să împodobească zona de sus. De aceea facem și aceste scurtări. Facem la înălțimea asta, dar după ce scurtăm, de la subțioarea frunzilor, pornesc alți lăstari, pentru că încă este perioada în care lăstare generează alți lăstari. Deci fac subțiori. Și atunci împodobim partea de sus cât mai bine, ca să avem și protecție solară, să avem și o masă foliară bogată să hrănim strugurii, dar să avem și o protecție în caz de grindine, să spunem așa, nu se știe, să ne ajungă direct la struguri, să avem protecție la struguri. Acum, în timp ce facem această lucrare, o luăm de jos, pentru că noi am făcut plivitul la lăstarilor, după înflorit, am făcut plivitul, adică am rupt subțiorile, 3-4 subțiori de jos. Și am spus eu acolo, dar repet, acum poate n-ați văzut tutorialul, că 3-4 subțiori, pornind de la bază, se rup. Și haideți să vedem de ce facem chestia asta. Căutăm așa un lăstar la care s-a făcut această lucrare sau nu s-a făcut. Venim aproape cu camera, că vedeți, este foarte important să știm acest lucru. Ăsta este un lăstar și ăsta e al doilea, pornit din acest șept pe care l-am lăsat eu în primăvară, vedeți? 1, 2. A fost un mungure aici, unul aici, a pornit 2 lăstari. Ăsta a făcut struguri în partea asta, ăsta în partea asta. Dar vedeți dumneavoastră că aici avem și copili. Deci nu a reușit să-l copilez la timp. Mai sus avem același lucru, vedeți? Alt copil. Și aici alt copil. Deci acest lăstar n-a fost copilit. Ce se întâmplă? Este obligatoriu să fac acum copilitul, măcar la unul din lăstari. Și anume la cel de jos, care va forma șepul în anul următor. Dacă nu facem această copilire și lăsăm copilul să dezvolte, acest mugure de la baza copilului nu se mai dezvoltă, rămâne inhibat. Ori eu în primăvară am nevoie de acest mugure, care se numește un mugure de iarnă. Și din el să pornească în primăvară un lăstar ca acesta și să fructifice. Dacă nu le elimin acum, acest mugure rămâne inhibat, nu se mai dezvoltă. Și haideți să vedem cum arată un mugure. Uitați, aici este mai clar. Vedeți? Acesta este lăstarul care trebuie eliminat. Uitați. Așa. Și rămâne acest mugure. Nu știu dacă se vede foarte clar. Vedeți? Acest mugure este mugure de iarnă. El trebuie să se dezvolte, acum să îngroașe, să pregătească, exact ca la pomi. Să diferențieze, este un proces mult mai complicat decât la pomii fructiferi.
mai complicat. Acest mugure are o misiune foarte complicată. Iar în primăvară, el pornește în evoluție și formează un lăstar ca acesta cu struguri pe el. Dacă nu eliminăm, cum am spus mai înainte, aceste subțiori, acest mugure rămâne inhibat. Și nu mai avem de unde să formăm cep cum l-am format pe acesta în primăvara anterioară. Acum trecem cu ocazia asta și facem și această copilire, vedeți dumneavoastră. Tot cu ocazia asta, acum când facem cărnitul în partea superioară. Aici vreau să mai fac o mențiune. Pentru dirijarea în cordon, vedeți dumneavoastră, am nevoie de un cep, adică 2-3 muguri de iarnă. Dar dacă avem o dirijare a viței de vie în guio, atunci avem nevoie de o coardă lungă care se așează orizontal pe sârmă. În cazul acesta, din coarda care am lăsat-o noi rezervă la buduc, se lasă la buduc aici, vedeți dumneavoastră. Când facem guio, lăsăm o coardă și un cep. Se spune că ăsta e cepul și asta e coarda. Ei, coarda asta, în primăvară, trebuie să o culcăm pe orizontală, trebuie să genereze lăstari pe lungimea care avem noi nevoie. Și atunci, pe toată lungimea respectivă, eliberăm copilii. Deci copilim pe toată lungimea respectivă. Asta în cazul când avem de-a face cu o dirijare în guio. Deci este foarte important de știut. Dacă nu facem eliminarea subțiurilor pe toată lungimea pentru coarda care avem nevoie pentru dirijarea în guio, în primăvară, nu vom avea muguri de iarnă bine formați și nu vom avea o coardă bună pentru a o dirija în guio. Clar. Am vrut neapărat să spun acest lucru, pentru că la strugurii de masă în general și în special, să spunem mai bine, este neapărat să ținem cont de aceste elemente. La strugurii de vie mai dă de pe lângă ei, pe acolo se mai descurcă, dar la strugurii de masă avem nevoie neapărat de muguri de iarnă foarte bine formați încă din perioada aceasta. Odată ce am ajuns în partea superioară, pe parcurs, vedeți, până la partea superioară, mai avem pe aici subțiori care noi nu le-am dat jos. În partea superioară am dat jos câteva la 1, 2, 3 elemente, restul în sus nu le-am mai dat jos. Și ele acum au avansat, cresc și devin adevărat lăstari puternici ca și cei principali. Acum nu îi lăsăm. Îi scurtăm și pe aceștia, da? Scurtăm și partea superioară, ca zis noi să facem un fel de bolt așa, ca să țină protecție. Facem o scurtare în așa fel încât să acopere partea cu struguri, să nu rămână descoperiți. Această scurtare se face în funcție de situație. Vedeți, lăstarul acesta este un lăstar care a pornit din cordon ca rezervă pentru anul următor. Poate fac un cep din el. Este foarte greu, da? Nu mai umbrește nimic, nu mai ține nimic, se alungește și eu n-am nevoie de această lungime. Îl voi scurta în așa fel încât el să se ridice un pic în partea asta către sus, să umbrească oarecum strugurii care îi are de umbrit. Vedeți aici, misiunea noastră care este în cazul ăsta? Să mai dirijăm printre cele două sârme lăstari principali, căutăm să-i menținem cât mai lungi. Dacă vine din zona aia până în partea asta, e mai bine. Dacă vine de aici în zona, îl petrece printre două sârme, iar e bine și scurtăm după aceea ca să avem mai multă frunză. Avem nevoie de frunză multă, mai ales la strugurii de masă avem nevoie de frunză multă. El așa în teorie spune că avem nevoie pentru fiecare struguri de, nu știu, 10-12 frunze. Având 2 struguri, vă dați seama că se duce undeva la 25 de frunze. Nimeni nu stă să numere frunzele, dar dacă facem o scurtare, după ce s-a aglomerat partea superioară și facem o scurtare de aici, să spunem așa, de aici generează alți lăstari, se face o multitudine de frunze noi, de lăstari noi, care asigură suficient de bine procesul de fotosinteză și de a obține substanță hrănitoare pentru struguri. Deci, nu lăsăm lăstarii să vină în jos. Dacă lăstarul ăsta, vedeți dumneavoastră, are struguri pe el, deci nu e o subțioară, nu e un copil, îl petrecem și pe acesta după sârmă sau printre sârme, dacă avem sârme duble, și lăsăm să se dezvolte, să hrănească strugurile respectiv. Scurtăm așa doar lăstarii care nu au struguri. De exemplu, este acesta. Vedeți cum s-a dezvoltat aici? Ei, el este ce? Este un copil de la această coardă. Acum vedem, pot să scot de tot, dar pot să și las așa la câteva frunze ca să țină umbră la strugul respectiv. Și este mai indicat să facem acest lucru. Eu vorbesc acum de soiul Moldova,
care se coace foarte târziu. Dacă avem soiuri timpurii, care se coc în august, de exemplu, această lucrare se face în avans cu o lună. Și în rest, este foarte simplu. Urmărim, am zis, să avem neapărat copilii dat jos, 2-3 copili, în cazul dirijării pe cordon, și în cazul guios să avem coarda care am stat-o de rezervă și cepul să fie liber de copil la o lungime apreciabilă, cât considerăm noi că avem în primăvară nevoie de coarda respectivă ca să o culcăm pe orizontală. Lucrarea este simplă în guio, lucrarea este simplă și în cordon, dacă știm ce avem de făcut și ce urmărim la lucrarea respectivă. Cred că am spus exact ce vreau să vă spun, cum se procedează. Ba da, mai am ceva de spus. Cineva în comentarii spunea acolo cum se lucrează cu vița de vie pe tuturi, adică pe pari. Nu avem sârme. Da, este o lucrare și acolo, aceeași lucrare de fapt și acolo, numai că este mai costisitoare, nu avem sârme să dirijăm și atunci trebuie să cercuim într-un fel vița de vie, adunăm lăstare principale și îi legăm, nu foarte strâns, să circulă aerul printre ei. Aici copilitul este de o importanță mai deosebită, mai obligatorie, să spunem așa, să nu aglomereze. Pentru că odată ce este strâns, se face o aglomerație cu struguri, cu cârcei printre struguri, cu copilii băgați printre struguri. Și la recoltare, când ajungi, avem acolo boli, nenorocire. Strugurii nu mai poți să-i scoți întregi, nu ajung la maturitate completă, soarele nu-i ajunge să-i facă frumos, să-i facă gustoși. Îți vine să-ți blestem zilele că ai pus vița de vie. Și atunci și acolo avem nevoie de o cercuire mai lejeră și nu odată. Facem odată, copilim, mai facem odată, copilim și încă o dată și tot mai în partea superioară facem scurtări, adică facem acel cârnit. Și acolo facem copilitul și în acel caz, nu avem cultura dirijată pe pari, și acolo facem copilitul pentru că de regulă la vița de vie dirijată pe stâlpi se taie în guio, dar un guio care nu este dirijat așa cum îl dirijăm noi pe sârmă, ci un guio simplu, care se execută în 4 coarde și 4 cepi. Dar coarda este de câțiva ochi, 4-5 ochi, maxim 6 ochi. Și se lasă liberă. Cepul 2 ochi. Și atunci avem nevoie acolo de copilit, pe fiecare coardă care are struguri, dăm jos 5-6 copili obligatoriu. Pentru că în primăvară acele coarde care le-am copilit vor fi coardele care rămân pentru producție. Și avem acolo verigă de producție. Și am spus în alt tutorial, denumim verigă de producție pentru că din ea vor genera lăstari care vor genera la rândul lor struguri. Ce se întâmplă dacă nu facem această lucrare? Apare și această întrebare. Da, dacă nu facem această lucrare, cozile vor fi foarte mari, se vor intersecta una cu alta, struguri vor fi prinși la intersecții, strangulați cu cârcei, de coarda respectivă, cu altă coardă, de copil și așa mai departe, este un dezastru. După aceea, aerul nu mai circulă. Odată vița de vie, odată ce nu are posibilitatea să respire, se îmbolnăvește, se îngălbenește în primul rând, pierde din imunitate. Și acolo unde avem problema asta cu imunitatea, avem probleme de boli și dăunători. Odată ce apar bolile, sunt greu de depistat. Numai dacă urmărești, îți dai seama că a apărut o pată gălbioară, colo, înseamnă că avem mană. Sau dacă avem pe lăstar puțină culoare albă, avem de-a face cu făinare. Dar cine stă să uite să vadă dacă apare o pată limonie ușoară colo? Este mai greu de depistat. Și atunci mai bine facem o aerisire. Mai mult de atât, dacă facem o zonă aglomerată, strugurii practic se vor întârzia în maturare, nu vor avea calitate pentru că soarele nu ajunge să-i dea ceea ce trebuie, adică culoare, arome și zahăr, și atunci vom avea și struguri de proastă calitate. Dacă sunt de masă, clar că n-a făcut treabă, nu putem să-i vindem, iar dacă sunt pentru vin, nu vom avea vin de calitate. Soarele dă calitatea strugurilor. Înainte de încheia, ce vreau să vă mai spun eu, pentru a avea o cultură bună de viță de vie sau chiar pom fructiferi, trebuie să avem grijă de subsol, adică să avem o rădăcină bine hidratată și bine hrănită. De aici pleacă tot secretul acestor specii.
Dacă nu sunt hidratați pomii sau vița de vie, nu este bine hrănită, apar tot felul de semne care ne dă îngrijorări. Și neștiind ce sunt acele îngrijorări, mergem la fitosanitari și ne spune acolo că trebuie să dăm cu insecticid, cu fungicid, cu nu știu ce, el are de fapt carențe. Prima dată asigurăm ca hrana și apa să fie pe săturate. De aceea eu am înființat cultură pe intervalul de viță de vie, ca să fiu sigur că vița de vie are tot ce trebuie, pentru că eu, pentru doblecei, în cazul nostru de aici, îi asigur hrana corespunzătoare și apa corespunzătoare. Și uitați, aici am doblecei, da? Uitați aici. Uitați. Dimineața îi recoltez. La 2 zile dau drumul la apă. Și îi pun și îngrășământul un pic ca să meargă bine, că dacă nu-i dai și îngrășământul un pic, el rămâne numai sub formă de becuri. Becurile nu se cumpără la piață, se cumpără la electrice. Ăsta a fost tutorial pentru astăzi. Dacă v-a plăcut, dați un like, vă abonați dacă nu ați făcut-o până acum. Este un canal cu informații horticole, este gratuit de altfel. Distribuiți, la revedere și succes pe toată linia!